În cadrul Direcției de Asistență Socială DEVA, DAS, cum mai este cunoscută instituția, funcționează un serviciu de îngrijire la domiciliu pentru persoane vârstnice. Acest serviciu va mai avea o componentă care se referă la îngrijirea la domiciliu a persoanelor adulte cu dizabilități din municipiul DEVA. DAS DEVA are deja un serviciu care se intitulează Îngrijirea la domiciliu pentru persoane vârstnice. Acest nou serviciu pentru îngrijire la domiciliu pentru persoane adulte cu dizabilități a fost gândit tocmai pentru a suplimenta ajutorul care era deja îndreptat către persoanele vârstnice. În ce constă, de fapt, acest serviciu? Este vorba de nevoile de bază zilnice ale persoanelor. Este vorba de menaj, este vorba de plimbări, este vorba de cumpărături, este vorba de însoțirea acestora la plimbare, pe mijloacele de transport în comun, în vizite. Beneficiarii acestor prestații vor putea solicita și serviciile unui kinetoterapeut, iar angajații DAS DEVA vor sprijini, unde este cazul, adulții cu dizabilități să-și găsească un loc de muncă. Serviciile oferite de Direcția de Asistență Socială DEVA vor fi gratuite sau contra unei sume modice în funcție de veniturile solicitanților. Toate acestea urmând a fi stabilite în curând într-o ședință a Consiliului Local din reședința de județ. Va fi și un kinetoterapeut care la domiciliu va face anumite exerciții de recuperare sau de menținere pentru persoanele respective. De asemenea, încercăm să îi susținem și să-i ajutăm să își găsească un loc de muncă. Pentru că știm că este mai dificil sau chiar foarte dificil pentru persoanele cu dizabilități să își găsească un serviciu. Persoanele cu dizabilități care au venituri foarte mici vor beneficia cu titlu gratuit de aceste servicii. Pentru celelalte se va aproba prin hotărârea de Consiliu Local. Regulamentul de organizare și de funcționare al serviciului a fost deja aprobat în ședința de Consiliu, urmând ca în perioada următoare să trecem toate etapele rămase, să le trecem prin aprobarea Consiliului. Prezent recent în emisiunea La Subiect, difuzată pe postul de televiziune 1 TV DEVA, Alex Jurja, șef serviciu la DAS, a declarat că aceste servicii vor fi disponibile de la începutul anului viitor. În această activitate, cei de la Direcția de Asistență Socială DEVA așteaptă și sprijinul voluntarilor cu vârsta de peste 18 ani, iar pentru cei care au studii de specialitate, voluntariatul va fi considerat experiență în domeniu. Eu zic că ar trebui în ianuarie să fie accesibil de către persoanele cu dizabilități, dat fiind faptul că trebuie să angajați și persoane care să se ocupe de acest serviciu, iar pe lângă asta avem și serviciul de voluntariat lansat, prin care persoanele adulte care domiciliază în DEVA se pot implica atât pe partea de îngrijire la domiciliu pentru vârstnici, cât și aici pe partea de persoane adulte cu dizabilități. Acești voluntari vor însoți angajații DAS, asistenți sociali, nu vor merge singuri și vor susține această activitate, iar pentru cei care au și studii de specialitate în asistență socială sau îngrijiri sau dizabilități și așa mai departe, se va considera și experiență profesională. Emisiunea La Subiect, în care a fost invitat Alex Jurja, șef serviciu la Direcția de Asistență Socială DEVA, poate fi urmărită atât pe pagina de Facebook, cât și pe canalul de YouTube al postului de televiziune 1 TV.